Bună seara, doamnelor și domnilor, și bine v-am regăsit în emisiunea la această de seară. Sunt Isabela Neagu și de această dată vă propun să mergem până la Universitatea de Petrol și Gaze într-un mod imaginar și să vedem ce se întâmplă acolo în tot ceea ce privește admiterea în anul universitar 2020-2021. Și să vedem care sunt condițiile pe care trebuie să le întrunim pentru a ne putea înscrie și toate celelalte informații de interes pe care trebuie să le primim în această seară. O avem alături de noi pe doamna conferențiar universitar dr. Mirela Dulgheru, purtător de cuvânt în cadrul Universității de Petrol și Gaze Ploiești, director al Departamentului de Activități Motrice și Sport Universitar și cetățean de onoare al municipiului Ploiești. Vă mulțumim pentru că sunteți alături de noi în această seară. Bine ați venit! Bine v-am găsit! Prezentarea noastră m-a emoționat profund. Haideți să... Să trecem la subiectul cel mai important. Pentru că eu aici am venit să reprezint Universitatea și ceea ce a fost... Sunt reușitele dumneavoastră, dar este bine să le recunoaștem și să le apreciem. Noi vă mulțumim pentru că sunteți alături de noi. Ca primul subiect de discuție, să m-aș gândi să alegem puțin să vorbim despre ceea ce s-a întâmplat la finalul anului universitar, care a fost oarecum pus sub semnul pandemiei de COVID-19. Cum au decurs examenele din sesiune, examenul de licență, examenul de disertație? Au avut loc și în ce condiții s-au desfășurat? Pentru că ați amintit de pandemie, vreau să vă asigur că s-au desfășurat în siguranță. Am respectat toate prevederile. Și s-au desfășurat online. Cred că și studenții și cadrele didactice s-au descurcat de minune și Doamne ajută să trecem și peste această pandemie și ne dorim foarte tare să revenim în octombrie la prezența fizică a studentului și a cadrului didactic la în universitate. La modalitatea normală prin care ar trebui să se desfășoare cursurile. Cursurile. Important este că ați găsit o modalitate prin care să puteți finaliza anul universitar pentru ca totul să fie în regulă. Să discutăm acum, vă rog, despre cum va decurge admiterea în noul an universitar, pentru că știm foarte bine că examenul de bacalaureat a luat sfârșit, prima sesiune. În ce condiții se va desfășura acesta? Admiterea aceasta. Mă gândeam la examen. Da. Înscrierea candidaților se va face pe platforma online a universității, dar și fizic. Pentru cei care au probleme cu tehnologia, cu semnalul, bineînțeles că îi așteptăm în corpul IA al universității în condiții de maximă siguranță, respectând distanțarea socială, cu măscuțe, cu dezinfectanți celebri. Celebri și temperatura de măsurarea temperaturii. Admiterea, da, se face pe bază de dosare, în ordinea descrescătoare a mediilor de la bacalaureat. Media minimă este 5. Să știți că nu prea am avut situații în care să ajungem să admitem, că nu ne-am fi dorit să admitem studenți cu media 5, pentru că în general, cel puțin cei de la buget, este ceva concurență și zic eu că mediile sunt destul de... oricum peste 5. Știm bine că a început această perioadă de înscriere. Până când o să dureze? Înscrierea durează perioada 1-19 iulie, deci până pe 19 iulie. Pe 20 iulie se va afișa primul set de liste. În perioada 21-23 iulie candidații trebuie să depună diploma de bacalaureat în original. Iar pe 23 iulie se va afișa al doilea set de liste. Pe 24 iulie se afișează lista cu locurile rămase libere. Să sperăm că sunt cât mai puțini. Da.
Există și o variantă prin care, dacă există locuri libere, să se completeze în toamnă printr-o a doua sesiune? Da, da. Ca la orice universitate, da? Și la Universitatea Petrol și Gaze, avem două sesiuni de admitere. În septembrie va urma a doua sesiune de admitere, 1-2 septembrie, și normal că se vor completa locurile. Pentru a ști acum exact și care este situația locurilor la care se pot înscrie viitorii studenți, să vorbim puțin despre numărul acestora. Câte locuri sunt cu taxă, câte locuri sunt la buget? Bun, Universitatea Petrol Gaze din Ploiești anul acesta a venit cu o ofertă educațională, zic eu, destul de tentantă ca și locuri. La buget avem 930 de locuri, iar la taxă 1414 locuri. În total, la toate cele 5 facultăți însumate aceste locuri sunt. Am să vi le spun și, dacă îmi permiteți, să trag un ochi. Sigur că da. Așa, la inginerie mecanică și electrică, de pildă, sunt la buget 208 locuri, dintre care 3 locuri de romi, 7 locuri rural, 2 locuri protecție socială, iar la taxă 315 locuri. La ingineria petrolului și gazelor avem 130 de locuri la buget, dintre care 3 locuri romi, 7 rural, 2 protecție socială, 2 protecție socială și 143 de locuri la taxă. La Facultatea de Tehnologie a Petrolului și Petrochimie avem 119 locuri la buget, 174 la taxă. Din aceste 119 locuri la buget avem 2 locuri de rom, 7 rural, 2 protecție socială. Noutatea sunt aceștia, protecția socială, da? Ce locurile de protecție socială? Locuri? Sunt cei care provin din cămine, din medii probabil familia defavorizate. Da? La Facultatea de Litere și Științe avem 209 locuri la buget, 2 locuri de rom, 7 de rural, 2 protecție socială, iar la taxă 331 de locuri. La Facultatea de Științe Economice, la buget avem 264 de locuri, din care 2 rom, 7 rural, 2 protecție socială și 451 de locuri la cu taxă. Care este taxa pe care trebuie să o achite și modalitatea prin care se poate achita aceasta? Taxa este undeva la 3200 de lei, plătibilă în 4 rate. Se poate achita și fizic sau prin transfer bancar? Se poate și fizic și prin transfer bancar. Câte sesiuni vor avea loc în anul acesta universitar? Deci mai avem sesiunea de toamnă, da? Probabil cu locurile rămase vacante. Așa, vă referiți la admitere, la perioada, da? De admitere. Da, da, mai avem în toamnă, în septembrie. Deci bănuiesc că 1-2 septembrie începe sesiunea de admitere în toamnă. Cum se procedează în cazul înscrierii? Există o platformă online unde... Da, avem o platformă online, o găsesc pe doritorii, o găsesc viitorii candidați, o găsesc pe site-ul universității, la admitere 2020, și acolo au specificat licență, master... Este important să cunoaștem toate aceste informații pentru a ne da seama exact de situația locurilor, pentru că vorbeam cu dumneavoastră de sesiune. Bănuiesc că, făcând așa o paranteză, există și o sesiune pentru restanțele care au avut loc, să ne lămurim și despre ce sesiune exact. M-ați înțeles dumneavoastră. Da, am înțeles în prima parte că mă întrebați dacă mai există o sesiune, da. Și normal că există o sesiune de restanțe. Da. Îmi spuneați mai devreme că înscrierea candidaților are loc până pe data de 19 iulie. Da, până pe data de 19 iulie. Pe 20 iulie este programat afișarea primului set de liste. Plaja 21-23 iulie se solicită depunerea diplomei de bacalaureat în original, practic confirmarea locului. Așa, iar pe 23 iulie se va afișa al doilea set de liste.
Pentru cei cărora încă nu li s-au eliberat diplomele de bacalaureat care au susținut acum sesiunea de examen, se pot înscrie și cu o adeverință eliberată de la școală în care să se stipuleze media generală? Da, se pot înscrie și cu adeverință. În fiecare an s-a procedat așa. În momentul în care intră în posesia diplomei de bacalaureat și chiar vor și vor să depună pentru a confirma locul în cazul în care sunt declarați admiși, mare drag, atunci o vor depune în original. Există și o variantă în care să se afișeze rezultatele finale în ce perioadă va avea loc? 24 iulie, probabil se afișează listele cu locurile rămase libere, da? Deci, practic, atunci este finala mare, să zic așa. Da. Apoi, cred, în anii trecuți, pe tot, dacă au rămas locuri libere, pe tot parcursul verii, pe tot, nu știu acum sigur, dar pe tot, dar cred că același lucru se va întâmpla, în luna august lăsăm open, deschis la înscriere pentru sesiunea din toamnă. Pentru cei care se hotăresc un pic mai târziu. Care se hotăresc un pic mai târziu sau, eu știu, pentru cei care au terminat liceul de mai mult timp și s-au gândesc așa. E deschisă înscrierea inclusiv pentru cei care au terminat în anii anteriori? Bineînțeles, nu ne referim acum, ne gândim la candidați numai cei care au terminat anul acesta, au absolvit anul acesta liceu, nici de cum. Deci nu există o restricție de vârstă, da? Oricând noi avem studenți și îi primim atât la învățământ la zi, cât și la distanță, la FRE, îi primim cu mare drag și pe cei mai trecuți de prima tinerețe, să zic așa. Mai și să știți că chiar avem, de viață, chiar avem studenți astfel. Și vă rog să mă credeți că sunt foarte serioși. Probabil maturitatea și-a spus cuvântul și își dau seama că și chiar le trebuie această diplomă, le trebuie cunoștințele și sunt foarte serioși. Categoric, bănuiesc că este o experiență în plus cea pe care o au deja de viață de până acum, exact. În așa fel încât să puteți interacționa cu aceștia și să fie un alt fel de studenți, cei cu experiență de viață. Există un site al universității pe care v-aș ruga să îl amintim pentru telespectatorii noștri în momentul în care au nevoie de mai multe informații. Este un site foarte bine pus la punct, de pe care am obținut și noi foarte multe informații și cred că ar fi bine să-l amintim în așa fel încât să vă facă o vizită virtuală înainte de a veni la universitate. Da, eu zic să intre pe site-ul universității și acolo vor găsi la upgploiești.ro admitere 2020 licență, vor găsi toate detaliile privind admiterea atât la licență cât și la master. Să vorbim puțin acum și despre locurile pe care le aveți disponibile în căminele studențești, pentru că dacă vom trece cu bine peste perioada care se anunță și vom reveni la un oarecare normal adaptat timpurilor pe care le trăim, bănuiesc că sunt deschise căminele studențești pentru a-i întâmpina pe cei care vor să vină și să se cazeze acolo pentru a putea să beneficieze mai bine de un proces educațional. Da. Avem o ofertă de cazare, zic eu, la standarde foarte înalte din punct de vedere al calității. Dacă mă întrebați de numărul de locuri, avem 1700 de locuri în cămine, avem 7 cămine cu camere de 2 și 3 paturi, dotate, v-am spus, la standarde de hotel, eu zic la nivelul unui hotel de 3 stele. Foarte curat, foarte, zic, elegant, destul de elegant. Deci eu am mai fost în cămine la alte universități și vreau să spun că de aceea am permis să afirm acest lucru, că avem standard înalt de calitate în ceea ce privește cazarea în cămine. De asemenea, avem și o cantină cu spațioasă, 500 de locuri, pot mânca 500 de studenți. Ce să vă mai zic? Există și măsurile acestea de siguranță, de igienă sanitară? Da, să știți că sunt chiar s-au luat măsuri și nu numai în această perioadă. Și noi, cadre didactice, mâncăm la această cantină. Da? Deci cu mare încredere
atât în ceea ce privește igiena alimentară, cât și igiena spațiului. Și prețuri foarte, foarte bune. Deci vreau să vă spun adaptate... că sunt adaptate buzunarului, da, studentului, chiar și cadrului didactic. Îmi povesteați dumneavoastră mai devreme puțin de acreditarea universității, să vorbim puțin în așa fel încât să îi asigurăm pe telespectatorii noștri, cei cărora ne adresăm pentru a veni să se înscrie la Universitatea de Petrol și Gaze, că este un grad ridicat de încredere. Da, doamnă, nu? Universitatea Petrol și Gaze din Ploiești este o universitate cu tradiție de peste 70 de ani. Este, pe care o cunoaște fiecare prahovean, ploieștean, da, și de ce nu este exact. Și la nivel internațional. Exact. Vreau să vă spun că anul acesta a avut loc procesul de reacreditare instituțională și am primit calificativul grad ridicat de încredere. Noi, din punct de vedere instituțional, mereu am avut acest calificativ, deci recomand cu încredere. Suntem o universitate serioasă, o universitate în care ambasadorii, principalii noștri ambasadori, să știți că sunt studenți. Și mi-ar fi plăcut ca în locul meu aici să stea un student, pentru că cred că altfel ar fi transmis viitorilor candidați și ar fi avut mult mai multă credibilitate. Dar eu, pentru că sunt un fost sportiv și lumea mă cunoaște, cred că și ceea ce spun eu are foarte mare credibilitate. Dar m-aș fi bucurat ca în dreapta sau în stânga mea sau chiar în locul meu să cu vină un student. Cu siguranță vom face și o astfel de ediție în care să se întărească și mai mult relația profesor-student, pentru că sunt sigură că întreaga dumneavoastră experiență este foarte importantă în ochii studenților dumneavoastră, în așa fel încât să vadă viața și altfel prin prisma unui campion care a știut să ajungă acolo unde este locul. Și până la urmă e important în viață să ne stabilim obiectivele și să le și ajungem. Și în felul acesta, de ce nu să ne îndeplinim visurile? Pentru că în momentul în care ajungem să alegem o anumită facultate, dorim să ne îndeplinim un vis. Și pentru că nu suntem numai rațiune și nu dăm numai informații, corect, suntem și sentiment. Corect. Vreau să vă relatez... Chiar vă rog. Cum am luat eu contact cu această universitate? Deci eram sportivă, da? Nu prea știam eu mare lucru că există universitate. Eram focalizată spre facultăți de specializare, cu specializare sport, dar la conferințele de presă, deci mi s-a întâmplat un lucru fantastic. Vă rog să mă credeți că mă emoționează și acum când mi-aduc aminte, la conferințe de presă, fie în, la competiții în America sau în Statele Arabe, mulți mă întrebau despre unde locuiesc, în ce oraș, și le spuneam Ploieștiu. Bineînțeles că și azi mi-aduc aminte când la un moment dat m-au întrebat, la Petrol și Gaze, acolo știți? Și am găsit foarte mulți, foarte mulți absolvenți de foraj, da? A Facultății de Inginerie a Petrolului și Gazelor, așa se numește acum, da, dar cândva foraj, așa o știa lumea afară. Și îmi spuneau, vai, dar și fiul meu, și erau ziariști, și nepoata mea. Mi-era la un moment dat un pic jenă, pentru că nu știam foarte multe despre universitate, nu aveam tangențe. Și v-ați gândit să luați contact gândit, exact, vă rog să mă credeți, cred că Dumnezeu, acum am 25 de ani vechime în cadrul acestei universități, parcă Dumnezeu m-a trimis acolo, da? Deci eram, ei mi-au stârnit foarte interesul. Și am zis, hai, trebuie să o vizităm, și când am terminat zic, da, îmi doresc să lucrez aici. Deci primul meu contact a fost feedback-ul primit afară de oameni care au studiat, care s-au realizat și cunoșteau Ploieștiul prin prisma acestei universități. Și de ce nu, poate sunt viitori studenți care vor aduce un plus de prestigiu și de viziune universității prin tot ceea ce vor face în viitor, pentru că... Deja sunt, doamnă, îmi pare rău că v-am întrerupt, deja sunt... Nu este niciun fel de problemă. Chiar zilele trecute... Gândim în viitor, oarecum, exact, pentru a aduce și pentru a atrage și pe cei care vor exact veni de acum încolo. Am chiar zilele trecute mi-a scris cineva, un fost student, Petrache Marius, cred că îl cunosc cei care ne urmăresc, a fost și un mare sportiv, un atlet,
Doamnă, sunt foarte fericit, conduc o mare companie în America, am un salariu de petrolist, na. Nu, n-am acceptul să vă spun un salariu, dar în orice caz era foarte generos, mi-a umplut inima de bucurie. Și nu doar pentru salariu este important să vină în cadrul universității, dar cu atât mai mult să fim motivați inclusiv din punct de vedere financiar. Tinerii aceștia sunt utilitariști, deci trebuie să le mai spui și partea materială ca să și oricum înțeleagă. Universitatea are o paletă largă de facultăți, în așa fel încât toți cei care își doresc să facă ceva care să le placă să poată veni acolo și să se înscrie și să studieze. De dorințe. Exact. Pentru că, din păcate, chiar vorbeam și cu ceilalți invitați care ne-au pășit pragul emisiunii noastre, suntem sub semnul, din păcate, al acestei pandemii. Cum ați perceput dumneavoastră toată această perioadă? V-ați gândit să faceți ceva altfel, să profitați de timpul acesta în care noi am stat acasă? Cum și-a petrecut timpul un profesor și ce relații a păstrat cu studenții săi? Da. Prin natura disciplinei pe care o predau, deci toate cadrele didactice au avut ore pe Zoom, pe platforme, au încărcat pe platformă materiale pentru studenții în sprijinul pregătirii cursurilor sau pur și simplu examenelor, dar și au răspuns întrebărilor, pentru că este greu să faci inginerie online, dar bineînțeles că toți am încercat să-i ajutăm și chiar și pe disciplina pe care o predau, eu predau etică și integritate academică, dar la bază educație fizică și sport. Bineînțeles că nici eu nu m-am lăsat mai prejos, le-am încărcat pe platformă link-uri despre obiceiuri sănătoase, viață sănătoasă, mișcare, exerciții pentru diverse, pentru abdomen, pentru dezvoltarea musculaturii diverselor componente ale corpului. Ba mai mult, am făcut și eu. Am făcut și împreună cu colegii mei, am făcut o, de ce vă spun despre disciplina mea, că părea atipică un pic, da? Faptul să faci sport online e mai dificil. Am făcut și o competiție sportivă online, o competiție de succes în care s-au înscris și elevi, așa că dragilor care v-ați înscris, vă așteptăm să vă depuneți dosarele la UPG și cu premiere, cu tot programul unei competiții sportive. În felul acesta, probabil, a fost promovată și mai mult Universitatea de Petrol. Probabil, să știți că m-am gândit și la acest aspect, că orice activitate pe care o facem și cuprindem și elevi, noi desfășurăm și foarte multe activități în care îi invităm și pe elevi să participe, deci ne ducem prin licee, în promovare, bineînțeles. Deci întotdeauna avem partenerii licee. Ați întâmpinat și dificultăți în această pandemie atunci când a trebuit să țineți anumite cursuri sau să se desfășoare examenele de final de an universitar? Vă spun că nu am auzit de la colegii mei. Într-adevăr, au depus o muncă foarte susținută, atât studentul cât și cadrul didactic, dar nu am auzit că au avut probleme, deci mi-este greu să vorbesc în numele dumnealor, dar se auzea. Poate doar prin prisma faptului că nu ați mai interacționat atât de mult cu studenții și a fost relația văduvită. Dar știți care e chestia? Ce este interesant? Într-adevăr, distanțarea asta socială și faptul că nu i-am avut aproape pe studenți, fiecare dintre noi, să știți că am suferit, și profesorul mai exigent și profesorul care era mai permisiv, să zic așa. Cred că și studentul la un moment dat, în prima parte, cred că s-a bucurat, avem o săptămână, două liber, dar pe urmă să știți că vorbeam cu ei pe rețelele de socializare și au spus: profa, am venit oricum la școală, am stat la cele mai grele ore, numai să fim acolo. Deci, e greu, eu zic că a fost totuși greu, dar împreună și cu ajutorul Dumnezeu am trecut peste și sperăm să trecem peste și să ne întoarcem. Simțeți oarecum nevoia probabil să interacționați cu ei și să decurgă într-un mod normal orele de curs? Cam asta este menirea noastră, da? A dascălului interacțiunea așa virtuală este mai
grea, adică noi nu mai predăm, nu numai furnizăm niște informații. V-am spus, avem și suflet, nu rațiune în tot ceea ce facem și e mare lucru să îi știi aproape. Studenții dumneavoastră cum au perceput această perioadă prin prisma tot ceea ce s-a întâmplat? Au reușit să obțină toate informațiile de care aveau nevoie sau a fost oarecum o diferență între ceea ce între actul educațional care se desfășura în cadrul universității și al școlii, universității de acasă, dacă îi putem spune astfel? Da, este normal că mai întâmpin greutăți. Probabil au fost materii care sunt dificile, da? Și este greu să predai online, da? Nu este aceeași, nu are aceeași eficacitate, să zic eu, așa, eficiență, scuzați-mă, dar nu știu, deci nu i-am auzit plângându-se de ceva că au trecut printr-o perioadă grea că le doreau să fie la școală. Dar nu că au întâmpinat probleme în ceea ce privește pregătirea lor pentru examene. În cadrul Universității de Petrol și Gaze, în cazul în care, Doamne ferește, va veni un al doilea val, cum se preconizează, dar să sperăm că nu, bănuiesc că sunteți pregătiți să întâmpinați în siguranță cu tot ceea ce se va întâmpla în viitor. Bineînțeles, suntem pregătiți mai bine decât, da, zic deja eu. Avem un feedback. Deja avem un precedent, da? Și o puțină experiență. Da, nu cred că sunt probleme, deci avem spații, da? Universitatea este destul de generoasă din punct de vedere al spațiilor, al sălilor, amfiteatrelor, deci cred că putem să ne desfășurăm conform regulilor de distanțare socială, de igienă. Nu cred că vor fi probleme. Să ne conformăm tuturor acestor măsuri care trebuie să luate. Exact. Referindu-ne acum și discutând puțin despre sesiunea din toamnă de admitere, se va desfășura în aceleași condiții ca și cea din vară? Da. Deci se pot înscrie, va fi și online, dar și fizic. Da? V-am spus în ce condiții fizic. Sunt foarte mulți care acuză lipsa tehnologiei, semnalului, nepriceperea chiar, da? Care întâmplă probleme să urce pe platformă. Deci îi așteptăm și fizic să se înscrie. Ce documente va trebui să conține acest dosar de înscriere? Păi, diploma de bacalaureat sau adeverință, carte de identitate, certificat de naștere în copie, o fotografie portret, adeverință medicală cu clinic sănătos și un certificat de competență lingvistică, dar numai pentru cei care se înscriu în programe în limba engleză, de pildă, în altele decât în limba română. Da. Iar la Departamentul de Științe ale Educației există un text de 100 de cuvinte din... Da, este vorba de specializarea pedagogia învățământului primar și preșcolar. Să știți că o specializare care merge foarte bine și este foarte tocmai căutată. Tocmai de aceea v-am... Este foarte căutată. V-am rugat să vorbim. Acolo, în mod normal, se dedau niște probe de aptitudini psihomotrice, dar... Datorită problemei care... V-ați pandemie, adaptat și în aceste condiții. Specialiștii domeniului de acolo s-au adaptat la aceste condiții și bănuiesc ca un eseu motivațional, nu bănuiesc, sigur, este un eseu motivațional, care va fi cuantificat ca atare. Comparativ cu admiterea din anii precedenți, există o diferență a locurilor din cadrul universității? Nu, locurile sunt mai multe, sunt mai puține. Sensibile egale au fost, da? Sensibile egale, nu este o diferență majoră a numărului de locuri. Dar aș vrea să vă spun că noi anul acesta, deci întâmpinăm studenții și cu, cum să vă spun eu, niște stimulente materiale, să zic așa. Și în anii trecuți au fost aceste stimulente materiale, dar vreau să le amintesc pentru viitorii studenți.
burse de performanță, de merit, burse sociale și burse speciale, ca și mijloace de sprijin, bursele sociale ca și mijloace de sprijin pentru cei defavorizați. Deci avem un sistem de burse foarte bine reglementat și să vă spun că sunt chiar generoase, se pot cumula două burse. Deci ajungi undeva la 1200 de lei, dacă și înveți bine și ești sportiv sau faci voluntariat sau ești olimpic în, eu știu, într-o disciplină. Iar ca și alte oferte cu care au venit decanii facultăților noastre, de pildă vă dau un exemplu, la IME, la Facultatea de Inginerie Mecanică, s-a hotărât să se dea 6 laptopuri prin tragerea la sorți, da? Celor care admiși, da? La, în anul întâi, anul acesta. De asemenea, partenerii noștri economici... Putem urmări, mă scuzați că vă întrerup, și filmulețul de prezentare al universității. În felul acesta vă facem și o scurtă vizită prin care putem ajunge și ne bucurăm și de o priveliște a orașului nostru. De asemenea, partenerii noștri economici oferă burse de studiu private, 500 de lei pe lună, timp de 10 luni, 20 de burse, tot în cadrul facultății mele. Avem, bineînțeles că plecăm de la premisa că noi vrem să avem niște studenți sănătoși, da? Atât la minte cât și la trup, mens sana in corpore sano, și astăzi s-a luat hotărârea ca fiecare facultate să dea două biciclete, da? Două biciclete de firmă. Foarte interesant și foarte bine. Așa, pentru tot prin tragere la sorți. Așa că, ce să vă spun, zic eu că generația asta este o generație de răsfățați și așteptăm la universitate să înscrie. Dacă sunt norocoși, pot beneficia și de aceste bonusuri, să zic, da, așa. Sunt motivați și într-un alt mod decât până acum, poate. Da, bineînțeles. Totul este marketing, da, este firesc, deci fiecare universitate s-a gândit la un, așa zis, bonus, da? Ce să vă mai spun? Și relațiile bune cu angajatorii ne permit să... unele facultăți să trimită în internship-uri studenții, chiar internship-uri cu plată. Chiar vreau să vă rog, da, să discutăm despre acest plătite aspect. Studenții pot beneficia, pot fi beneficiarii ai programului Erasmus. Deci și aici avem un program foarte bine pus la punct. Avem studenți care pleacă în Erasmus, avem studenți străini care vin la noi. Dacă dumneavoastră mai vreți și alte informații, cât rulează... Da, ne-am bucurat de acest filmuleț. Bănuiesc că este o lucrare a tuturor cadrelor universitare și a studenților, această frumoasă prezentare pe care ne-ați făcut-o, și vă mulțumim. Sunt importante aceste modalități prin care să îi motivați pe viitorii studenți să vă fie alături. Și o să vreau să vă întreb acum și despre dacă v-ați gândit sau dacă a fost gândit în cadrul universității un plan pe lângă cele care există până acum, în ceea ce privesc angajatorii care să vină să-și pregătească practic în cadrul universității studenții. Da, noi avem parteneriate și ținem legătura cu mediul, atât cu mediul economic, cu angajatorii. Chiar sunt consultați în momentul în care se fac anumite noi specializări, dacă este nevoie să facem o nouă specializare. Și bineînțeles că decanii sunt tot timpul în acest dialog cu angajatorii și găsesc împreună formele cele mai bune pentru pregătirea studenților noștri. Bănuiesc că anul acesta n-a mai decurs totul într-un mod normal prin care să vă prezentați universitatea, inclusiv prin prisma liceelor care trebuiau să vadă oferta universitară, tocmai fiind împiedicați de această pandemie. În cadrul universității noastre se desfășoară un proiect Bursa Student Antreprenor.
care are ca obiectiv reducerea abandonului școlar și unul dintre obiective, cât și promovarea universității în regiunea Sud-Muntenia. Vreau să vă spun că în primele luni ale anului, când anului școlar, când ni s-a permis deplasarea și accesul în licee, noi ne-am deplasat, reprezentanții ai fiecărei facultăți, care sunt și experți în cadrul acestui proiect, împreună cu studenți, da? Cu reprezentanții ai studenților, în diferite licee, ba mai mult pentru a ne promova, ba mai mult chiar le-am solicitat să ne fie elevii, să ne fie grup țintă în acest proiect. Și continuau, în mod normal ar fi trebuit să continuăm această campanie de vizite, să zic așa. Oarecum pe care o putem numi și tradiție, poate. Da, da, dar se pare că o să trecem și în mediul online, scuzați-mă, cu promovarea și în cadrul acestui proiect. Să sperăm că până în septembrie lucrurile se vor limpezi. Da, ne duceam, aveam caravane. Inițiam tot felul de conferințe, competiții sportive, licee, elevi, studenții. Deci, practic, exista o interacțiune între învățământul universitar și universitar. În așa fel încât să existe o paralelă între prezent și viitor, da, viitorii, da, da, studenți. V-ați gândit și la alte astfel de programe prin care să îi atrageți pe studenți să vă fie alături? Aveți o altă... Deci, vă referiți la studenți, da, să vă fie alături. Să știți că studenții ne sunt alături. Noi, și viitorii studenți. Da, ei sunt adesea cooptați în programe de cercetare, da, în programe, ziceți, în proiecte europene. Deci eu zic că avem o ligă studenților din universitate, este o ligă extrem de activă, care răspund, acești copii răspund tot timpul prezent la nevoile universității, vin cu propuneri, bine, și noi suntem foarte deschiși și ce să vă spun, au inițiative, deci eu zic că relația profesor-elev este o relație bazată pe colaborare, parteneriat, este, zic eu, o relație invidiată de multe ori. Și este o relație probabil bazată și pe prietenie, pentru că... Prietenie și respect reciproc, corect, de asemenea, deci nu... Dacă mă întrebați pe mine, eu sunt fascinată de relația profesor-student, eu am... personal o relație deosebită, dar să știți că nu sunt singurul cadru didactic, sunt mulți care chiar au relații deosebite cu studenții, au realizat lucruri frumoase împreună, diverse manifestări cultural, sportive, deci ce să vă spun, mă laud. Mi se pare și normal. Mă laud cam cu ce. Corect. Totul se construiește pe fapte și atunci este foarte, da, important să știm toate aceste lucruri pentru a putea să îi convingem pe telespectatorii noștri și să îi facem să facă o alegere pentru viitorul lor și să se gândească la faptul că generațiile au nevoie de educație, pentru că educația înseamnă o oază de lumină și de bine în viețile lor, pentru că cu siguranță viitorul are nevoie și de mult mai mult bine decât până acum. Aveți un mesaj în calitate de profesor prin care să îi aduceți alături de dumneavoastră pe viitorii studenți? Mesajul meu este scurt. Hai la UPG! Te aștept la UPG! Cu siguranță o să facă alegerea potrivită. Important este acum să ne mai împărtășiți și din experiența dumneavoastră umană care și sportivă, care este extraordinar de frumoasă și de interesantă, tocmai pentru că vreau să profit de prezența dumneavoastră aici prin prisma faptului că sunteți un om deosebit și merită să avem astfel de oameni și de suflete aproape de noi pentru a ne motiva să ne găsim acel reper de care uneori avem nevoie în momentele de cumpănă. Da, cuvintele noastre mă emoționează profund.
Da, sper ca studenții mei, cred că sper, deci eu zic că studenții, eu, cum să vă spun, sunt emoționată. Mă bucur foarte tare emoția că sunt un profesor, și ne place. Da, sunt un profesor răsfățat pentru că, și vă spun de ce sunt profesor răsfățat, pentru că eu predau la toate facultățile din cadrul universității, deci mă răsfăț și cu mintea organizată a, și, cum să vă spun eu, a inginerului, da? Deci și cu cei care sunt mai poeți, și cu economiștii, deci cum să vă spun, e fascinant să lucrezi cu tinerii, este fascinant să ai o unitate în diversitate, da? Pentru că vorbim aici de domenii, de specializări diferite, de minte structurată într-un fel anume, spre uman, spre real, deci practic am putut să creăm o unitate în marea asta de, a diversității. Este esențial să știm toate aceste lucruri pentru că până la urmă, în momentul în care lucrăm cu oamenii, ne dăm seama de cât de complex poate să fie universul interior și intelectual al fiecăruia dintre noi și cu siguranță dumneavoastră prin prisma faptului că puteți cunoaște studenți din toate facultățile universității, aveți și o amplă experiență în tot ceea ce privește modul de gândire al acestora. Și toți îmi sunt la fel de dragi, să știți. Eu țin la toate facultățile, la toți studenții de la, din cadrul acestor, acestor facultăți. Deci îmi sunt la fel de dragi și în momentul când, când facem ceva activități, deci chemăm pe toți de la toate facultățile, avem diverse competiții sportive între facultăți, între specializări. Deci, în așa fel încât să ajunge să omogenizați toate colectivele. Da, eu cred că nu există el, ea, da? Sunt precum degetele unei mâini. Corect. Vedeți bine, vedeți bine, avem 5 degete, 5 facultăți, da? Dar bolta plantară bolta palmară le unesc. Și un suflet extraordinar care le conduce până la urmă și ne arată faptul că trebuie să facem alegerile pentru viitorul nostru în așa fel încât să fie bine. Important este să facem alegerea potrivită și să ne dăm seama că ar fi cazul să ne mai gândim și la viitorul nostru. O să vă rog acum pentru telespectatorii noștri care poate nu știu, mă gândesc pentru că știu că există telespectatori și din alte orașe, din alte județe ale țării noastre, să ne spuneți puțin unde vă găsim propriu-zis ca sediu în cazul în care o să își dorească să se înscrie la Universitatea de Petrol și Gaze din Ploiești. Deci suntem pe Bulevardul București, numărul 137. Ca să vă fie mai ușor, dacă veniți din București, cum intrați în Ploiești pe dreapta, o să vedeți o clădire foarte mare. Iar dacă veniți dinspre centru, să zic așa, cu traseul 30, da? Pentru cei care sunt din orașul nostru, pentru ceilalți din orașul nostru. Cu siguranță pe site vor putea vedea adresa, deci este foarte ușor cu Waze-ul. Le stăm la dispoziție, eu cel puțin sunt tot timpul pe Facebook, pe toate rețelele de socializare, încurajez să intre pe privat, să-mi pună întrebări, nu mă deranjează. Important este să știm că există deschiderea necesară pentru a putea intra în contact și cu dumneavoastră. Nu cred că sunt numai eu, deci vă rog să mă gândesc că... Eu acum vorbesc la plural, deci categoric îi includem și pe colegii dumneavoastră, pentru că sunteți o mare familie. Rețele de socializare și studenți voluntari care sunt implicați în admitere, în procesul de admitere, care în fiecare an ne-au dat o mână de ajutor, vor fi cei care îi vor ghida pe viitorii studenți
universitate, deci, cum să vă spun, suntem primitori, suntem ospitalieri, ce să vă, haideți la UPG. Haideți să ne gândim, să venim la UPG și să ne gândim puțin la prima zi în care vă veți revedea studenții și în care îi veți cunoaște pe noi studenți. Ce emoții o să vă încerce după această perioadă în care am fost, am fost în vacanță? Sunt copleșitoare emoțiile, avem să ne spunem foarte multe lucruri, avem să facem foarte multe lucruri împreună. Ce să vă spun, sperăm să nu mai fie cazul de distanțare asta socială, să ne putem strânge în brațe ca niște oameni, să normali și fără teama de a ne îmbolnăvi. Deci, ce să spun, cu emoții, la începutul fiecărui an universitar, toți traversăm prin aceleași stări de bine, zic eu, de emoții constructive, de dorința de a ridica, de ne uităm în urmă la cei care pleacă și vreau să vă spun... Ce simțiți în momentul în care îi vedeți realizați și... Deci ce să vă spun, chiar vin să vă viziteze. Copii, niște copii minunați, nu vreau să spun care grupă, ce facultate, că vreau să fiu foarte echilibrată, deci au pus mai mult, s-au pus pe Facebook momentele, poze cu momente și filmulețe din studenția lor, ei terminând anul acesta fiind cei care din păcate nu au putut termina într-un mod festiv, da? Nu au avut cursul festiv, nu au avut banchetul. V-ați gândit la o variantă prin care, în momentul în care o să terminăm cu aceste momente de cred când până... Cred că în toamnă, cu siguranță, Doamne ajută să ne revenim la normal. Am înțeles că și din rândul studenților, studenții sunt preocupați, au discutat cu firme pentru a le organiza astfel de banchete, de cursuri festive. Chiar m-au rugat să vorbesc în lumea sportului, să-i lase pe stadion, eventual dacă o să mai fie problema asta cu distanțarea socială. Așa fel încât să aveți un mediu mai... festivitate, fie da, pe stadionul Petrolu, fie pe stadionul Astra, fie în parcul municipal. Noi sunt convinsă că o să avem suportul conducerii orașului și al județului și o să... putem încheia un parteneriat ca tinerii aceștia să poată bucura în sfârșit de... Să încheie un ciclu important din viața lor. Să încheie un ciclu important din viața lor și trebuie... Își doresc... Știți cum era? E foarte emoționant pentru că vin părinții, bunicii. Deci, practic, bucuria nu este numai a lor și a noastră, a familiei și a familiilor lor. Până la urmă se încheie o perioadă în care toți acești ani au clădit omul care trebuie să ajungă la maturitate și să-l pregătească pentru viață, pentru intrarea într-un nou ciclu al existenței. V-ați mai gândit și la alte programe de voluntariat prin care să implicați pe tinerii din cadrul Universității de Petrol și Gaze? Acum vă spun sincer, da? Ei... nu ne gândim noi la programele de voluntariat, se gândesc ei. Da. Vreau să vă spun că încă o dată o să aduc în discuție Liga Studenților, da? Care este foarte activă, participă la tot felul de cursuri de dezvoltare personală, au fost gazdele unui campionat național deci pur și simplu, deci eu le-am dat doar o mână de ajutor, gazdele unui campionat național pe centre universitare de fotbal. Au fost acum pandemie, să știți că au ajutat bătrâni, au adus Lumina Sfântă, deci practic acești copii s-au organizat singuri și ne mândrim cu ei, da? Dacă ne cer suportul cu mare drag, dar s-au organizat singuri, s-au dus la Coca-Cola, au adus apă, sucuri, dezinfectante. Deci ce să vă spun, eu sunt tare mândră de ei. Important este că au găsit tot acest suport din partea dumneavoastră pentru a putea să pună în practică ideile pe care le-au avut. Ascultăm, îi ascultăm, le dăm sfaturi. Dacă ne solicită să ne implicăm în organizare, suntem deschiși, deci există acolo un fel de efervescență care fac
mai multe, care și fac mai mult, o formă mai de mult. A lucra în echipă și a lucra împreună pentru lucruri frumoase. Da, exact. Exact. Vă mulțumim pentru că ne-ați fost alături în această seară. Cu mare drag vă mai așteptăm și cu altă ocazie, în așa fel încât să ne povestiți poate la începutul anului universitar cum a decurs totul și să aflăm până la urmă dacă informațiile pe care le-am oferit în această seară și-au găsit finalitatea. Vă mulțumim și dumneavoastră pentru că ne-ați fost alături. Vă reamintesc de pagina noastră de Facebook, pagina emisiunii noastre la ceas de seară. Până la următoarea revedere, Isabela Neagu vă mulțumește și vă transmite doar atât. Să aveți o seară frumoasă și haideți la UPG pentru cei care vor să-și asigure un viitor frumos. Toate cele bune!